Vai ce m-am speriat, du-te, Doamne, iartă-mă. Din el a ieșit, bă, ești nebun la cap. Doamne, ferească-mă, bunul Dumnezeu. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Ark Survival Evolved. Îmi pare foarte rău că n-am mai postat de atâta timp, doar că am fost foarte ocupat, am fost și răcit, am trebuit să dau și examenul la gătit, fiind în Germania avem aici examen și la gătit și a trebuit să-l dau și pe ăla și am avut o săptămână întreagă cu proiect și cu, mă rog, a fost complicat, dar o să revenim forță cu seria noastră preferată cu Ark Survival Evolved. Și de ce sunt aici și nu sunt la bază? Ei bine, țin minte că m-am mai jucat eu zilele astea așa un pic și am fost să mă plimb și am găsit pe aici un T-Rex de level 150, parcă, sau 145, nu știu. Dar țin foarte bine minte că eu când am văzut acel T-Rex mi-am zis, wow, îl vreau. Să nu mai asughiți. Uite-l, asta ești, mă? Da, 150, mami! Bun. Ce facem noi acum? Cred că ar fi bine să venim aici, că nu cred că are cum să se suie aici. Să vedem cum mă dau jos, că nu am chef să... Hop, hop, hop. Bun. Da, așa, stau lângă ăsta, că nu vreau să... Eu nu m-am uitat la alea, cum îi zice. Nu m-am uitat la setări, ce setări am. Ia, să începem. Dar nu, că nu e bine acum, că el se bate cu alea. Dați-mă un pic. Dați așa. Exit to main menu. Ce-am schimbat, mă? Dino damage. Dă-l și tu pe 1 să fie normal. Și player damage lasă-l așa. Mai e ceva schimbat pe aici? Nu. De fapt, Dino character food drain. Dă-l și tu pe 3. Ca să nu mai stau să așa. Bun. Așa. Am revenit. Ia. Mamă, ce repede i-am mâncat pe aia 2. 1 2 3 4. Hai, că vine după mine. Nu poate să se sui aici, nu? Așa, blochează-te ca prostul, blochează-te ca prostul. Așa. Gâre acolo, că n-ai tu cum să ajungi la mine. Ba da, are. Nu! Doamne ferește, cum, Doamne, iartă-mă. Aici poți să te sui, mă? Ia uite-l, mă, bă, Spider-Man, un paian, în care ești, mă, tu? Aici nu mai ai cum să... Hai, gata, că deja ne întrecem. Dar mi-e frică că o să alunec. Aoleu, uite aici. Bă, cred că și aici ajunge, bă, pe cuvântul meu, nu cred că ajunge și aici. Ia, mă, aici ajungi? Ia, omul Paiangan. Dar bine că vine și băia. Poate. Doamne! Alo! Dacă vă întrebați de ce nu fac și eu o capcană, eu, uite, sunt prea lazy ca să fac o capcană, așa că prefer să lupt așa. Ia stai, mă, un pic, că vin eu aici, să nu sare ceva de pe undeva, de pe nu știu de unde. Uite acolo. Dă-i în el, ca surd un clopot. Hai, tati, hai. Gârie, că aici nu mai ajungi tu niciodată în viața asta. Râgâie cât vrei tu. Doamne, deci sper să nu vină ceva din spate să mă muște, să mă arunce direct în gura. Să că m-am dus. După aia sunt bye-bye. Dă-i în el. Dă-i. Nu te mai făcăi, mă, că oricum n-ajunge aici sus. Acceptă soarta. Să vezi acum cum îmi termin eu toate săgețile și nu adorme prostul ăsta. Așa. Nu. Unde se duce? Eu mă pun pe creau, zici că sunt în Minecraft. Dă-i. Așa. Una bucată. Ce facem, mă? Bă! Alo! Unde, Doamne, iartă-mă, să duce, mă, prostul? Uf! Stau să aleg după toți proștii. Unde ești, mă? Vine, mă, încoa. Aici nu ajunge. Nu. Așa.
Hai. Ce face, mă? Fuge? Nu fuge. Se învârte pe acolo. Așa, stai acolo. Stai acolo, că stai bine. Hai, mă, adormi odată. Bă, câte săgeți mănâncă. Dau cu săgeți de tren, nu da. Hai că i s-a făcut somn. Ba nu. Ba da? Uite, bă, prostul, că să duce... Nu te duci, mă. Nu scapi tu de mine. A dormit? N-a dormit, s-a blocat. Hodr! Na. Încă o bucată. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 5 Mississippi. Dai, că fuge prostul. 1 Mississippi, 2 Mississippi, dai în cordă Mississippi, dai, trage. Eu nu vreau să-i trag după ce adoarme, că după aia îi scade din efectul de teimuire. Hai, bă, auzi, culcă-te odată, nu ți-e somn. Hai, o săgeată și gata. Aia, dormi. Gata, bă, aia zic. Bun, next problem, cum fac eu rost de primit acum. Am primit la mine, am ciuciu, n-am nimic. Bă, dar eu de ce n-am tras cu arcul ăsta? Că asta dă mai mult damage. Nu? Damage 200 și asta... Aia, ce prost sunt. Da, să vede că nu m-am mai jucat de mult arc. Bun, revenind. Level 20. Nu te mă dai aici, cine te crezi, mă, tu? 4 bucăți de primit. Îmi trebuie multe bucăți de primit pentru nemâncatul ăsta. Să zicem, nu știu... Câte, să zicem, 20 de bucăți? Dar eu de unde iau eu rost acum? De unde iau rost? Bravo mie. De unde fac rost de 20 de bucăți? Ia. Mori. Ce level e, mă, ăsta? 90. Uite, bă, la el. Uite, mă, de aici, level 90, de-aia, uite ce treabă. Hai, mai dăm o dată. Mai dăm o dată. Așa. O bucată. Respect maxim, ce să zic. Câte bucăți am, mă? 9. Dar să nu-l pierd după aia. Unde e ăla? Unde e Rexul? Unde mi-e Rexul? Deci, nici bine n-am apucat să zic să nu-l pierd pe fraier. Unde, Doamne, iartă-mă, am dormit, mă, alo. A, cred că pe partea aia. Nu. Uite, oh, perfect. A, și e fix lângă Rex. Hai, cuțu. Mamă, hiene. Nu, hiene, nu, hiene. Ia uite-le ce level e nesimțit, 85, 90. Și ăsta ce level ești, mă, tu? Au. Ți-e, mă, rușine. Nu sub... Mamă, ce nu-mi place să mă bag cu argi, că până întoarce ăștia... Level 60. Na, mă. Bun. Stai așa. Pârâi... Prime... Dăm cu tot. Așa, bun. Asta poți să dai înapoi. Ce level îți băgăm ție nesimțitule? Bag o leacă în speed, că ești mai de capul tău. Așa, ce faci? Mai de capul meu. Mrr. Bun. Pârâi. Na. Aolo, cu câte 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ah, hai că e bine. 20 de bucăți, că ori 5 e 100, bun. Așa. Aștept până mâncă ăsta tot sau... Bă, da, cred că o să dureze ceva.
Hai că facem schema noastră preferată. Exit to main menu. Din nou caracter food draining, dă și tu pe 30. Doar așa. Start. Nu-mi place că se aude muzica aia tare rău. Ce doamne? Doamne, ce faci mă faci? Wow, când dormi? Uite băi. Asta are super putere, ești nebun? Asta scoate o... Deci nu știu pe unde l-ai scos, pe unde? Pe burtă, pe unde... Uite că a alunecat. Doamne ferește. De ce nu? Mânc și eu. Aoleu, 884 de chei. Doar așa. Hai mă, mâncă mai repede. Îi ajunge, mă? Îi ajunge, hai că îi ajunge, no problem. Așa. O să fac o armată de rexi și după aia cu armata mea de rexi o să mă duc să bat manticorul, pentru că rexii sunt cei mai buni. Gen, din tot jocul cu care poți să bați un boss. Ăsta e așa că deja ies. Ca să pot să bat bossii, o să-mi trebuiască un tai la coleo din ăla. Pentru că cu aia mă duc în cave-uri. De fapt, lasă să mănânce și ei un pic, ca să facă wow. Cu tai la coleo, ca un fel de jeguar din ea mai mare, cu aia pot să mă duc în cave-uri. În peșteri ca să iau artefactile. Ce ai, mă? Ia uite, mă, fix cum am dat asta, fix acum ia... Alo! Aolo, și ce încet îi scade mâncarea. Ia, la cât mănânci, mă, ia? Cred că la 980... Cred că la 50? 9850 îi mănâncă? Vai de capul meu, Mă rog, never mind. Ce faci, tati? Ce vrei tu? Hai să-ți arăt o schemă. Gata, nu mai e. Bun. Ăsta micu. Bă, Doamne, iartă-mă, dar până mânci, mă, și tu odată, că deja mă enervez. Nu, că n-am răbdare. I'm so sorry, n-am răbdare. Eu sunt genul de persoană, nu am absolut deloc răbdare. Din nou caracter food drain. N-am pe 3. Să-ți cadă mâncarea, să mânci și tu mai repede. Mânci? Hai, mai ia o guriță, tati. Am zis bine la și 50. Nu mai ies, gata, aștept acum. Bun. După cum am spus, trebuie să mă duc să încep să colectez artefactile care îmi trebuie să mă duc să bat... Dar stai, mă, că eu nu sunt pe Scorched Earth. Bravo mie. Sunt foarte deștept. Dar nici nu știu ce boss e pe mapa asta. What? Am uitat ce boss e pe mapa asta. Dragonul ăla de gheață, cred că ăla. Trebuie să mă duc să mă uit ce îmi trebuie pentru ăla. Aia zic. Doamne ajută. Mashallah. Na, treci aici. Bun. Ce faci, mă? O ia la vale, o ia cu alunecații. Așa. Bun, acum pot să ies și o să dau mâncarea înapoi, că deja m-am enervat. Nu că nu-mi place să ies, dar mi-e milă de voi că știu că se audă foarte tare muzica asta de meniu. Așa. Bun. Oh my god, are level 167. Doamne iartă. Bun, ne îndreptăm și noi înapoi acasă, de când n-am mai fost la mine acasă, în Ark. Bun. Cam de țara aia, acasă locuiesc. Nu e ca și cum aș locui pe la... nu știu unde. Logic. Bun. Din episodul trecut am vrut să îmblânzesc acel carcea. Nu am reușit, pentru că acel carcea este într-un loc foarte pustiu, să zicem așa. Și dacă eu mă duc cu acel carcea în acel loc foarte pustiu, nu reușesc să-i fac taming-ul în timp. În timp până îi se duce bara aia. Ați văzut și voi. Dacă v-ați uitat, bineînțeles, la videoclipul trecut. Așa că ce trebuie eu să fac? Ați văzut că dacă i-am dat un pui de Rex, l-am mâncat, imediat m-a lăsat să-l călăresc. Cel mai probabil o să trebuiască să mai fac rost de câțiva pui de Rex, ca după aia să îi dau unul să-l mănânce și unul după aia să-l mănânce cât timp sunt eu pe el, ca să-i facă rating-ul mai mare.
Așa, până una alta, trebuie să aștept ca să, gen, o să fac acum ăsta, o să pun pasta pe care am luat-o acum că e femeie, să facă un wow din ăla fertilizated cu ăsta băiatul care l-am acasă. După aia trebuie să aștept până și cealaltă femeie poate să facă un nou și după aia până și asta și așa până așa, dar problema e că durează. Deci până o să îmblânzem acel carcea, o să dureze puțin. Că acum, nici eu n-am chef să stau să îmblânzez 10.000 de dinozauri. Vă dați seama că, Dar până una alta, revenim și noi acasă, la baza noastră și vreau să încep să mă documentez. Vreau să încep să mă documentez despre cum și în ce fel să mănâncă bossul final. În primul rând, care e bossul final și în al doilea... Și în al doilea, hai că da, se vede că n-am mai filmat de mult. Deci în primul rând cine e bossul final și în al treilea rând ce artefacturi îmi trebuie. Artefacte. Uite căsuța noastră cu bușor de nebuni. Bun. Tu, tati, poți să stai aici că nu mai avem nevoie de dumneavoastră. Care dintre voi e băiatul? Ăsta mai mare? Ăsta? Da. Bun, dăm și noi drumul la femeie aici. Hop. Așa. Tu, presupun că nu mai poți să faci bebeluș. Mamă, 3 ore. 3 ore. O să trebuiască să stau AFK. AFK. Nici nu știu cum se pronunță. Behavior. Tu ai enable mating și tu vreau acum, te rog frumos, behavior enable mating. I-am face și mie un copilaj. Te-o sunteți prea departe unul de alta. Ce doamne, mă, sunt prea departe unul de altul? Aparent, da. Care dintre voi are nu i-am făcut mă la niciunul. Uite. Interesant. Enable wandering or mating to mate. Păi ce mă că i-am dat? Behavior enable mating. A făcut jocul figura. Păi zi mă așa. Bun. Voi cum sunteți? Cum sunteți? Asta să facem una cu pământul. Bun. Tu care ești mă ăla de level mai mare? Asta. Ia vino tu până la tata. Vreau să te învăț o schemă. Vreau să văd și eu aici la tribunalul ăsta, dacă tot e la mine lângă casă. Deși foarte bine, a fost foarte bine că mi-am făcut casa aici, că după aia o să pot foarte, foarte simplu și frumos să-mi aduc direct și aici. Decât să stau să-i car după mine pe jumătate de mapă. Așa. Bun. Hello. Ia mă. Care e bossul final? Păi care e Ragnarok's Guardian, mă? Că deja mă enervează. Vai de capul meu. Vai de capul meu. Deci tu vrei să-mi spui mie că mie îmi trebuie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 artefacte. Și pentru asta? Vai de capul meu. Și pentru asta? Lilie Costele. Nu, mai lasă. Deci îmi trebuie toate cele 10 artefacturi. Stați un pic. Google, da? Care este bossul, da, așa că nu mai știu să scriu, final de pe Ark Ragnarok. Da, mă, e dragonul ăla de gheață. Vai de capul și de stelele mele. Hai că... La ce episod suntem, mă? Nu știu la ce episod suntem, dar cred că mai facem încă 30 de episoade. Bun, hai repede acasă să-mi iau ou, care mi-l facă ea 2 și să-l băgăm în frigider. Am frigider. Bun. Ce aș face eu în videoclipul de astăzi? Cred că ori aș da încă o fugă la Wyvern Trench-ul ăla, ori... nu știu. Ori aș îmblânzi un Tailacoleo. Ia uzi ce nume. Ce doamne iartă-mă. Stai, scuze, cred că m-am dus prea departe. Da, nu mai sunt cu orientarea. Uite acolo. Ia uite.
I'm back! Bun. Hai că până întoarce și ăsta... Ai, tati, hai că poți. Tăgădăm. Bun. Mi-ai făcut, mă, ou? Da, dă-l încoa. Bun. Păi, pe voi vă las pe Enable Mating, sau? Aoleu, 4 ore și 51, du-te, mă, de aici. Stai așa, tu. Unde, aici, behavior, alo. Behavior, disable mating. Ești? Ba nu. Ce, doamne, arată? Behavior, disable mating. Cred că așa arată mereu. Mă rog, în fine, never mind. Nu ne interesează până așa ceva. Eu am decât un singur artefact din astea 10. Deci mai trebuie decât 9 artefacte. Hai, mă, că reușim. Ce e asta, mă? Dimetrodon, nici nu știu de unde a apărut ăla acolo. Bag și o ouă acolo. Ce mai pot să mai cumpăr și eu, mă? Cu cheițele astea. O să am nevoie de un din ăsta Anomalous Cryopod. Female creature contained for a full day will be safely irritated. Degeaba citesc pe engleză că mulți dintre voi nu știe. Ce spune acolo? Dacă bag o femelă în cryopodul ăla și o țin o zi, nu știu dacă o zi în arc sau o zi în viața reală, asta nu știu. O să, după aia când o să facă mating, gen când o să facă un bebeluș, o să iasă cu mutație, ori mutație de damage să dea mai mult damage, ori mutație de viață să aibă mai mult viață, ceva de genul. Unul din ăla o să-mi trebuiască pentru Rex. Sau... Dar stai că mie îmi trebuie și Iutiranuși. Asta am uitat. Că și Iutiranișii sunt o chestie foarte importantă. Bun, așa. Nu mai am Suggest de Trank. Am pus aici cumva să se facă Suggest de Trank? Gen narcotice? Nu. Of, Doamne. Așa. Cred că îmi trebuie și mie un mamut. Ca să pot să cureg și eu mai multe fructe din astea mai ușor. Și lemn. Dar până una alta mă mulțumesc și cu gheruță. Și terezinosaurii ăștia sunt foarte puternici. Și cu ăștia aș putea să mă duc să bat bossul final, doar că T-Rex sunt mai puternici. Deci o să mă axez pe T-Rex. Pentru că nu vă gândiți că, uite, dacă luam Carcharosaur din aia mari, păi eu băteam bossul final în 20 de secunde. Dar ăștia de la arc, fiind așa mai nesimțiți, nu ne lasă să-i luăm cu noi acolo. Gen, nu ne lasă să luăm zburătoare. Niciun animal care zboară nu ne lasă să-l luăm în area unde se bate bossul final. Și nici animale de astea extrem de mari. De exemplu, Brontozaur nu pot să iau, Gigantozaur nu pot să iau, Garchaurosaur, Carca, de fapt. Scuzați-mă pe mine că se zice Carca. Carchaurosaur din ea nu pot să iau. Și nici titanozauri. Și da, trebuie să mă acces pe ceva mic, nu mic, dar așa mai medium, dar puternic. Și aceia sunt acești T-Rex. Și nu vă gândiți că trebuie să iau dinozauri doar de o singură specie, adică pot să iau de mai multe specii, pot să iau câte un dinozaur din orice care vreau eu. Și în orice caz, nu pot să iei mai mult decât de 20 de dinozauri. Deci 20, atât. Deci eu pot să iau din ăștia 20 de dinozauri, româna, 20 de dinozauri diferiți. Așa. Mamă. Așa. Aici, ba nu, aici. Bagă și mie ăsta și ăsta și ăsta și făm și mie acolo câte... Una? N-are carne stricată. De unde iau, mă? Aici, aveți carne stricată? 53. Dar stai că nu mai are carne deloc. Unde ești, mă? Argi! Nu faci, mă, știu, un level mai repede să nu mai văd X7-ul ăla. De fapt, să-mi dea tot, că totul e util. Asta e util, asta e util. Asta e util. Da, mă, da chiar, bă, că eu vreau un Daeodon. Ia stai, mă, un pic așa. Nu, că nu ne lungim și ne rupem. Așa.
Vino și tu mai un pic așa să intri și tu în rază. Hai că poți, hai tati, hai. Încetișor. Încă n-am aflat de ce îi se vede numele ăstuia așa. Deci nu știu. Na. Mâncați, vă-i foame? Nu le e foame. Da, treaba voastră. It's not like I care. Așa. Bun, astea n-ajunge din inventare, așa că venim frumos și le bagam aici. Unde ești? Aici. Na, și fă-mi acolo 53 de bucăți. Păi ce? Pot să-mi facă mai multe? Este un pic așa. Tu. Ai carne stricată? N-ai. Ești sărac. Cine? Are careva carne stricată pe aici, pe inventar? Tu? Da. Mulțumesc frumos. Așa. Na de aici. Și fă-mi acolo câte poți. Încă 34 de bucăți. Frumos. Aici la Smithy băgăm resursele. Și mai avem după aia ăsta. Și pe ăsta putem să-l băgăm aici. Bun, băgăm și un craiopod, că dacă e să mergi să te iei ceva, nu ne trebuie decât unul. Sincer, nu m-am mai jucat atât de mult timp încât am și uitat unele chestii. Uite bă, asta. Armură de asta, de flake armor din asta. Hai că am vorbit. Mă rog, nu, până una alta. Vreau o pisică. Hai că pisică dacă. Dă-mi astea de aici. Ce-i faci, mă? Uite-le aici. A avut puțin delay. Craftează-mi acolo câte poți tu, câte vrea sufletul tău. Nu am chef să stau să aștept până le craftează pe toate. Încă un lucru. Dumneavoastră. Reparation, te rog frumos. Unde te bagă, mă? Da, se vede că nu mă mai jucat de mult. Poți să-mi repari? Repair. Mulțumesc frumos. La armură, cum stau? What the fuck, de ce eu am pasta slabă? Când am aici una de genul. Echip, te rog frumos. Asta cât armură are? 62. Asta cât armură are? 100. E clar. Echip. Mai e ceva pe aici care să poate să fie schimbat, să alea? Nu. Bun. Aici. Hai că mai... De fapt nu știu, că eu vreau dacă e să găsesc o pisică din aia de level 150. Și dacă e să găsesc una din aia, cred că o să dureze puțin până așa. Mă rog, în fine. Până o tăimuiesc. Trebuie să mă și grăbesc un pic, că nu vreau să fac videoclip de o oră și ceva. Așa că... Dă-mi aici. Dă-mi aici. Câte fac? 40. Hai că fac 40 și după aia m-am dus. La revederci. Ce aș mai putea eu să fac în felul următor? Stați așa, că mi-a venit altă idee. Eu un tai la coleo din ăla, eu pot să-l iau pe sus cu Argentavis-ul meu. Da? Unde ești, mă? Uite-l aici. Deci, eu dacă îl iau pe ăsta în craiopod. Aoleu, ce aveți, mă, să nebuni. Dacă îl bag pe ăsta aici, în craiopodul ăsta, da? Iau și craiopodul celălalt. Și itemele astea... Am nevoie de ceva neapărat pe aici? Nu prea. Hai, du ăsta, dacă e să... și săgeți, în rest nu prea am nevoie de nimic. Așa. Ce aș mai putea eu să fac ar fi să fac o capcană, ca să nu stau după aia să fug de el, cât dau cu săgeți de trenc în el. Aș putea să fac și o capcană. Dar capcana durează. Deși asta e un pic. Că ce-mi trebuie mie e fundații din astea de piatră. Unde suntem? Nici nu le-am învățat, e clar. Uite aici. Stone Foundation și Stone Door Frame. Ăsta îmi trebuie. Ia. Cât costă? 80 de stone. Și astea? Gen Door Frame-ul mă. Adică astea e mai ieftin, dar astea... Costă bani. Costă bani mulți. Și stone n-am. Bun, deci am revenit. Am făcut aici mai multe narcotice.
Mi-am băgat argiul la cutiuță. Am făcut și un campfire pentru că în caz că nu știați, pisicile alea, tailacoleurile alea mănâncă dar mănâncă carne prăjită. Le place mai mult carnea prăjită și se îmblăzesc mai repede cu carnea prăjită. Și am făcut aici în inventarul ăsta o capcană, 16 din ăla și așa. Bun. Acum trebuie să mergem să găsim o pisicuță. Unde? Nu știu. De fapt, ba da, cred că am o idee. Se găsesc cel mai mult în zonele de Redwoods. Eu uite-mă la el. Se găsesc cel mai mult în zonele de Redwoods pentru că stau în copacii ăia mari. Stau agățați de copaci și dacă trec pe lângă un copac și nu sunt atent, o să sară pe mine și o să mă mănânce. Eu sper să nu se întâmple așa ceva. Mă rog, în orice caz, dacă se întâmplă, am aici săbiuța. A, dar chiar, băi, stai un pic, că eu pot să trag după asta. Eu am și uitat că pot să trag după asta. Interesant. Bun. Lucru care e relevant acum. Trebuie acum să fac cumva să ajung mai repede acolo, pentru că nu vreau să iasă videoclip de o oră. Că mi s-a mai întâmplat și nu prea e funny să stau să editez o oră. Așa că, bun, am ajuns. Nu, de fapt nu. Aici e o pădure, nu e zona de Redwoods. Ioi. Să nu îngheți de frig. Asta e cea mai mare grijă a mea. Oh, cât de mult o să dureze până ajung acolo. Mă rog, nevermind. Mai trece și noi pe aici, mai găsim și noi vreun grifin, ceva? Păcat că nu știu și nu cred că aș învăța, dar păcat că nu pot să fac moduri pe iPad. Nu pot să fac moduri pe tabletă, că dacă îi făceam și eu moduri, cum are Sky, de exemplu, să fie maximul de dinozauri la level 360, că level 150 e destul de boring, dar na, avem ce să facem. Așa este. Așa că acum mă îndrept spre zona de Redwood și cred că am și ajuns. Am ajuns deja? Nu. Asta e o simplă pădure. Încă o problemă, încă nu am aflat de ce nu mi se spawnează... Mamă, ce l-am șters prea după fața pământului. Încă nu știu de ce nu mi se spawnează din astea. Explorer note-uri. Ori nu sunt pe mapă, ori nu le găsesc eu, ori habar n-am. Deci chiar habar nu am. Am încercat, am intrat în setări, m-am jucat pe acolo, nu pot să găsesc motivul. Așa. Revenind, am ajuns aici la Redwoods. Ce e acolo? Ce e acolo? Un tech din ăla. Bun. Aici trebuie să am... De fapt, nu aici. Că aici încă nu poate fi pisici în copaci, că e copacii prea subțiri și prea mici. Bun. De fapt, nu știu, poate sunt pisici pe aici. Eu le zic pisici, dar sunt mai mult ca niște tigri. Sau, de fapt, mai mult ca niște pantere. Pe aici încep să fie. Hopa. Aici trebuie să încep să am și o grijă. Mamă, dar de ce să vede așa de luminat? Alo. Mă doare ochii. Na, never mind. Mai departe. Ce îmi trebuie mie acum este un tailacoleu. Sper să și găsesc, mă rog, de găsit o să găsesc, nu e... Stați, înainte de toate. Înainte de toate și de tot. Nu sare nimic pe mine, nu? Bun. Tu. Neutru. În caz de ceva, caz de sare ceva pe mine, să nu stai ca prostul. Bun. Dar aici e zona prea mică. Uite, pe acolo mai e zona de Redwoods. Cred că știu, zona aia de Redwoods din aia ca lumea e la obeliscul roșu. Până ajung acolo o să dureze o eternitate și jumate.
Așa că... Oh, nu, sper să nu... Nu, că o să mor de fric dacă trec pe aici. Hai mă, nu găsești și o pisicuță pe aici, așa? Uite pe aici. Nu găsesc? Nu dai și mie? Ce e aia? Megaloceros, megalo... nu știu cum? Hai tu... ho, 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 ho. Nu te ateriza că cine știe ce sare pe mine. Ia că... E ce interesant, e găurica asta de aici. Bun. Vreo peșteră, ceva? Nu. Nu de alta, dar sunt 9 artefacturi. Hai că am vorbit. Sunt... uite mă, pai... Gata mă, am ajuns. E nouă problemă. Bun, revenind. Sunt 9 artefacturi. Dintre care nu știu nici măcar că un cave. Că, mă rog, sunt 10 artefacturi. Ia, oare o fi aici un cave? Cave adică peșteră, unde se găsesc... Artefactele se găsesc decât în peșteri. Ia mă. Am descoperit Antarctica. Pe jos? Nu. Pe sus? Nu. Mă gândeam și eu că poate am făcut ceva și eu inteligent, dar aparent... da, never mind. Pisici. Îmi trebuie mie pisici. Tai la coleouri. Care se găsește pe un copaci din aia mari de tot. Și groși. Și care, dacă mă vedeți, are pe mine. Lucru care nu e prea încântător, pentru că uite-te și tu câți copaci sunt. Și dacă sare vreo pisicuță din aia pe mine, nici nu o văd. Deci, parcă văd că iară sare vreo mâță de aia pe mine și mă sperii. De fapt pe mine. Eu sper să nu, pentru că e destul de târziu când filmez eu asta. Mă rog, eu nu sunt genul care să țip dacă mă sperii, eu fac... Ați văzut și voi în episodul trecut. Da, să mă scuzați dacă o să încep să nu mai vorbesc, dar înseamnă că sunt foarte, foarte concentrat. Vai de capul meu, câți copaci. Hodr. Și un deodicurus mi-ar trebui. Ia mă, pe aici n-am fost niciodată. Ce e mă pe aici? Vreo peșteră? Nu de alta, dar îmi trebuie să încep și eu să învăț unde sunt peșterile. Da, aparent nu e nimic aici. Bun. Oh! Cred că trebuia să stea jos, că nu mai are stamina. Nu am chef să stau să caut tailacoleouri toată ziua. Da? Deci vă rog frumos. Aici deja intrăm în zona de asta de... așa, zona rece. Tot aici jos, pe aici pe jos trebuie să fie. Aș sta jos să caut, gen așa. Nu așa. Așa. Dar mie că mă atacă ceva. Uite un ursuleț. Nu. Aoleu. Zboară. Da, nu mai stau jos. Nu de alta, dar ăla ce m-a atacat pe mine a fost un Microraptor. Ăla ce m-a omorât pe mine primul meu kill, să zicem așa, de pe mapa asta. Level 140. Uite ce level-uri jegoase. Da, nu cred că am nicio șansă să găsesc pe aici tai la coleuri. Hodr. Ce era aia? Ceva a fost atacat de ce? Nu știu de ce. Băi, eu știu că tailacoleurile astea se spawnează cel mai mult în copaci. Acum dacă se spawnează și pe jos, nu știu. Nu cred că se spawnează și pe jos. Am văzut, uite, asta cel mai mare copac de aici. Ai vreun tailacoleu pe aici? Un copacul ăsta? Pare să că nu. Uf.
Da, deci tot trebuie să mă duc pe partea elantă. Oh. No, deci îmi pare rău, dar chiar nu am chef să să stau să fac videoclip de o oră jumate, așa că revenim când nu mai revenim, zboară. Mama lor de Microraptor, bă, n-ai văzut așa ceva. Că ea mă dă jos după asta dacă sare în capul meu. Doamne ferește. Da, revenim când găsesc un tai la Coleo. Nu opresc filmarea în caz că se întâmplă vreo minune de asta, sare ceva pe mine. Dar dacă nu se întâmplă nimic, pun pauză și revin când găsesc un tai la. Hopa! Ce avem noi aici? Ce avem noi? Oh my god, ce m-am speriat! Nici n-am văzut că e apă. Un Alpha Raptor avem noi aici, fuck! Follow al, vă rog frumos. Unde e mă ăla meu? Uite-l aici, bă. Dai cu capul de copaci, prostule. Jesus. Eu care mă miram ce e ăsta de aici. Am zis că mai întâi mă duc la zona de deșert, că parcă și pe acolo se spawnează. Până în alta tot vreau să știu ce e asta aici. Na. Curiozitatea mă doboară. Așa că... E cumva vreun cave? Sare ceva pe mine? Să sperăm că nu. Wow! Wow, ce frumos e aici înăuntru! Mami! Da, foarte frumos. Grifinul meu, bă, ce prost ești! Da, nu sunt pregătit să intru acolo singură, deci de-aia vreau să iau și un Tyla. Că în caz de ceva, ce e aia, mă? Anchi. În fine, mi-am adus aminte că pe Scorched Earth, mapa aia care e de cât deșert, se spunează și acolo Tyla Coleouri. Așa, pur și simplu pe nisip, nu trebuie neapărat să fie ceva. Și de aia am zis că poate, am zis hopa, Rex. Ce level ești tu, tati? Oh! Nu te cred așa ceva, Gata, dragii mei, din păcate Tyla Coleo vom face rost în episodul următor. Pentru că în acest episod nu pot rata așa ceva. Voi realizați că aia de acasă e femelă și ăsta e bărbat, nu? Și după aia o să am 2 Rex de level 150. Dar nimeresc și eu vreo bucată. Ce ai, mă? Așa vezi. Să nu cumva să trag în ăsta meu. Hai că nu trag. Ioi!
Uite, așa facem noi rost de 2 rex de level maxim. Ce ai, mă, tati? Deja te somn? 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 5 Mississippi, 6 Mississippi, hop. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 5 Mississippi, 6 Mississippi. A, nu fuge de somn, fuge de plăcere. What the fuck, ce noroc pe mine! Vai! Dai, bagă, bine! 1 Mississippi, 2 Mississippi, am trecut deja, hai. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 5 Mississippi, 6 Mississippi, hop. Am nimerit, mă? Nu. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi, 4 Mississippi, 5 Mississippi, 6 Mississippi. A dormit, mă, fraierul? Nu. Hai să-ți arăt o schemă. Baraba, bum, peau. Dorme o noapte bună. Nu? Acum. L-am nimerit în codiță. Hai, dorme o noapte bună. Tonul ia, mă, somnul. Bă, du-te de aici. Ce torpor nesimțit ai, mă, tu? Dorme o noapte bună. Hai că am tras pe lângă. Noapte bună. Ia. Noapte bună. 1 Mississippi, 2 Mississippi, 3 Mississippi. Hai că deja mă enervez. Am tras pe lângă. Aia zic. Oh. Bun. Acum la cules de prime meat. Să nu cumva să dau în el. Nu dau. Hai că a fost unul de level 10, mi-a dat 5 bucăți. Și acum asta de 29, 7 bucăți. Nu e de ajuns, după cum ați observat de la celălalt că i-a trebuit 20 ceva de bucăți. Ce-mi place să mă bag cu ăsta. Oh, mașallah. Nu scapă nicio hienă de mine. Și hienele îți dau prime. Ie tu-te, mă, de aici. N-am știut. Ok, never mind. Tu. Uite un scorpion. Mamă, cât scorpioni! Ai. Bun. Ei, și uite cum am ajuns de la un tai la coleo la 2 rex. Băi, ce noroc pe mine. Așa, tati, tu bagă și tu în damage. Mai bag un pic acolo în damage. Nu mă mai duc acasă, pe ăsta îl iau cu mine sau îl las aici. De fapt îl iau cu mine. Bun. Și acel saber, bineînțeles că m-am văzut. Bineînțeles. Hai că-ți arăt o schemă, fii atent. Te duci așa sus. Unde e, mă, că l-am și pierdut pe fraie? I love it. Bun. Așa, tati. Hai încă să-ți arăt o schemă. Dă-mi tot prime-ul pe care l-ai tu aici în inventarul tău. Cred că o să stau offline să mai caut un tai la coleo. Până atunci am 2 rex. Nu, aici mai aproape. Hai, tati. Taca. Bagă acolo, bagă mine. Pe toate le băgăm. Ce rămâne resturi ne le dai tu înapoi. Exit to my menu. Filmează, da? Filmează. Să nu cumva să ziceți după aia, că nu știu ce. Layer, ce-am făcut mai aici? Dino Character Food Drain. Dăm și mie un, nu știu să zic așa, 50. Thank you very much. Ok. Cance.
Așa, play single player, let's go. Mâncă, mâncă. Așa, mâncă, mamă că mănâncă. Nemâncat, mai. Da, așa, mai dăm niște din aia, cum îi zice, carne de la tine. Să-i bag după aia să nu mănânce prime-ul. Mai aproape. Na. Vai ce m-am speriat, du-te, Doamne, iartă-mă. Din el a ieșit, bă, ești nebun la cap. Doamne, ferească-mă, bunul Dumnezeu. Doamne. Nu, eu cred că jocul ăsta vrea să fac infart. Deci eu cred că jocul ăsta vrea să fac infart. Ferească bunul Dumnezeu. Dar unde, Doamne, iartă, m-a ieșit din el, băi, ești nebun la cap. Vai de capul meu. Vai ce m-am speriat, m-am speriat mai rău decât la ăla. Ferească, Jesus. Aoleu, ce m-am speriat. Bun, never mind. Never mind. Cam atât a fost cu videoclipul de azi, sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare la un nou videoclip. Pa, pa!